reușim să omorâm și ultimele vaci de mulți pe care le mai avem? Nu știu, la întrebarea asta ar trebui să răspundă guvernul. Guvernul care supraimpozitează la maxim nu doar populația, ci și firmele din România și, bineînțeles, dincolo de măririle de taxe, sunt și reduceri de cheltuieli, dar destul de mici. După părerea mea, acesta este un cocktail fatidic pentru România. Este foarte, foarte probabil ca bună parte din companiile românești să închidă, să-și suspende activitatea sau să se restrângă în anul 2026. Și de ce spui asta, Vasile? Spun asta pentru că eu fac parte din piața din România. Ieri am avut 2 întâlniri cu 2 parteneri. Unul dintre ei avea 7 depozite, a închis 6, a rămas cu 1 și nu știe dacă să-l mai țină sau să-l închidă și pe ăla, pentru că îmi spunea ieri că este pe minus și cu depozitul principal. Atenție, un depozit în care nu plătește chirie. Omul este pe piață de mai bine de 20 de ani și se gândește să închidă. Iată o vacă de mulți pe care statul român s-ar putea să o piardă. Da? Și când pierde o vacă de mulți, este o ramificație întreagă, pentru că omul ăsta avea sute de angajați la care le plătea rețineri, a mai rămas cu vreo 20. Dacă închide și ultimul depozit, statul nu mai încasează nici pe aia 20 rețineri. Și unde se vor duce ei în economie? Pentru că toată lumea își restrânge activitatea. Asta e întrebarea. Un alt colaborator de-al meu îmi spunea că în ultimii 25 de ani, face business de 25 de ani, și în niciun an n-a închis pe minus sau pe zero. Și anul ăsta va închide pe zero. Și îmi și explica fenomenul. Ce s-a întâmplat, de unde vine toată această problemă. Anul trecut plătea 30.000 de lei impozit pe o clădire. Dau un exemplu, să vedeți cum funcționează, cum mulge statul român din ce în ce mai mult companiile. Nu le lasă bani, nu le lasă spațiu de manevră și aceste companii, dacă nu mai produc bani, n-au pentru ce să le mai țină. Și chestia asta este în lanț, mă afectează și pe mine și va afecta și pe cetățeni. Deci omul spunea că anul trecut plătea 30.000 de lei impozit pe o clădire, unde are depozit, sediu. Anul ăsta s-a mărit la 45.000 de lei. Iar pe anul viitor, dacă se impozitează cu 70%, va fi undeva la 70 ceva de mii de lei impozitul. Așa că omul a spus foarte sincer, în condițiile actuale nu mai văd rostul. Spunea că plătește 2000 de lei pe zi taxe la statul român și el în foarte multe zile nu produce banii ăia. Dincolo de impozitele pentru angajați și alte lucruri, da? Taxe la stat pe mașini, pe utilaje, pe teren, pe clădire, astfel că nu știu dacă s-au calculat bine cei din guvernul Bolojan să mărească taxele, să gâtuiască sau să omoare ultimele vaci de mulți ale României la pachet cu niște reduceri. După părerea mea, reduceri în sectorul bugetar. După părerea mea, trebuia tăiată coada la cățel dintr-o dată, trebuiau reduceri mult mai mari în sectorul bugetar, dar nu trebuia impozitați, supraimpozitați antreprenorii care ar fi putut prelua această sarcină. Da? Ar fi putut prelua angajații de la stat. Așa, acum, nu doar că nu preiau,
și concediază angajații din domeniul privat. Astfel că eu cred că în 2026 ne îndreptăm către o criză majoră economică. Îmi pare rău să spun treburile astea. Am susținut unele dintre reformele guvernului Bolojan și le susțin în continuare, dar, așa cum vă spuneam, ceea ce a făcut acest guvern în momentul de față, în piața reală, pentru că despre asta vorbim, o să împingă multe companii să închidă sau să-și răstrângă activitatea.